lume, nu Dumnezeu. Nu Dumnezeu ne-a legat și nu Dumnezeu ne-a dat să avem lacrimi pe obraz. Sunt alegerile noastre. Bărbați galiene, de ce stați și vă uitați spre cer? Mai aveți puțină vreme, foarte puțină vreme. Și cel ce vine va veni în același mod. Cum adică în același mod? Cum adică va veni în același fel? Când s-a despărțit Hristos de ei, a zis: duceți-vă să fiți martori în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la margine pământului. Și dacă nu vom merge noi înainte la Hristos și va veni El mai întâi la noi, când va coborâ pe pământul acesta, prima întrebare pe care o va pune va fi aceasta: ai fost? Ai fost? Ai fost? Ai bătut la ușa celui de lângă tine? Știi cum îl cheamă pe vecinul tău? Îi cunoști pe cei care sunt pe etaj cu tine? Îi știi pe cei care sunt pe scară măcar cu tine? Știi cine locuiește în stânga și în dreapta? Dacă ne este dor de Hristos, așa cum am cântat, atunci vom înțelege că ce iubește El, trebuie să iubim și noi. Hristos iubește pe acela care nu-i căutat de nimeni. Viața noastră ne-a fost dăruită de Dumnezeu și nu-i rău să ai ceasul la mână, pentru că cu fiecare secundă Hristos spune: timpul vostru e din ce în ce mai puțin. Nu există durere mai mare când vei muri. Și ascultați-mă ce vă spun ca unul care am stat față în față cu ceasul plecării. În momentul când am crezut că nu mai am viață de la Dumnezeu, nu mi-am adus aminte nici de primul costum pe care mi l-am cumpărat, nu mi-am adus aminte nici de culoarea pereților în care mi-am vopsit casa, nu mi-am adus aminte nici de futurașul cu ultimul salariu, nu mi-am adus aminte nici de prima notă la facultate. Singurul lucru care stăruia în mine a fost regretul că nu s-a mai mântuit un om. Regretul că n-am mai dat un telefon. Regretul că n-am mai stat un ceas în rugăciune. Regretul că sunt oameni lângă mine care încă nu-L cunosc pe Hristos. Știți ce n-avem? Avem un Dumnezeu mare. Avem un Dumnezeu extraordinar de mare. Avem un Dumnezeu care spune: veniți să vă rugați. Avem un Dumnezeu care spune: v-am lăsat cuvântul să-L citiți. Avem un Dumnezeu